Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de obicei, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9-15 martie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un lucru important, și anume faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că v-a adus poate un pic de claritate în gânduri, un pic de ghidare sau chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Ambele lucruri sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și nu pot începe această lectură, sau cel puțin nu înainte, de a mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor, prin gesturile voastre de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și acum acum putem trece la lectura noastră și astăzi am decis să folosesc acest tarot oracol, mare atenție, numit Simbolon. Și energia voastră este dată în această săptămână de arhetipul bufonului. Posibil ca unii dintre voi să aveți ca și ascendent Zodia Vărsător și, desigur, pe Uranus. Uranus, ce să vedeți, reprezintă inovația, reprezintă schimbarea. Sunteți probabil într-o săptămână în care vreți sunteți împinși oarecum să fiți mult mai originali, să fiți voi înșivă, să fiți mult mai independenți, un pic rebeli, de ce nu, să spuneți în fața acelor persoane unde comportamentul lor vă deranjează, veți fi poate mai deschiși cu un dialog mult mai direct față de în mod normal, veți încerca poate unii dintre voi să vă eliberați de, nu știu, de anumite restricții. Și apare și acea dorință să probezi lucruri noi, să vă desprindeți de acea zonă de confort sau de acel nucleu în care ați stat pentru o lungă perioadă de timp, și asta pentru că vreți să obțineți ceva care este de interesul vostru. Sunteți de asemenea în această energie a bufonului în care ceea ce nu corespunde vreți să lăsați în urmă. Asta vis-a-vis de Zodia Vărsător și de această planetă Uranus. Mesajul bufonului în cărțile Simbolon aduc cu sine senzația de a te elibera, de a te redescoperi, de a fi propriul tău erou sau propria ta eroină. A spune că sunteți în încercarea asta de, cum am mai spus, de a ieși din rutina aia zilnică, de a face ceva neprevăzut, pur și simplu. De a fi, cum am spus, mai rebeli. E ca și cum ai zice, domne, tai cordonul umbilical, mă rup de o situație care a durat o lungă perioadă de timp, care ține poate de familie, da? Unii dintre voi care sunteți mai tineri poate luați hotărârea, domne, gata, nu mai vreau să îmi creez eu propria mea viață, să am propria mea casă, să-mi creez propriile mele reguli, da? E desprinderea asta de nucleu către noi orizonturi și cumva să știți că veți încerca să profitați din plin de orice șansă care vi se oferă, și asta pentru că vreți să creșteți, dar o veți face, să zicem așa, într-un mod mai revoluționar, care nu prea vă stă în caracter, să zic, sau în obișnuință. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru voi, dragilor din Capricorn, în săptămâna 9-15 martie. Ia să vedem. Bun.
Este provocarea, să știți că este culmea legată de trecut. De lucruri care au, cum să spun eu, și a trebuit să întrerup un pic, nu știu dacă s-a auzit, cățelul meu a chiar și lătrat, am avut un pachet de primit. Deci, reluăm, dragilor. Din aceste cărți, și dat fiind că tocmai am terminat de comentat acest arhetip al bufonului, aș spune că în această săptămână, faptul că veți fi mult mai spontani, vă veți simți mult mai liber sau veți simți nevoia de a vă exprima liber, de a face lucrurile un pic mai relaxat, de a nu lua totul, să spunem așa, extrem de serios, de a rupe, cum am mai spus, acel cordon umbilical, pentru voi poate să fie chiar o provocare destul de mare. De ce? Pentru că această energie a vărsătorului și a planetei Uranus pentru voi este destul de complicată, voi fiind o energie foarte bine structurată, foarte responsabilă. Cumva e ca un mesaj de a-ți permite să fii un pic mai relaxat și un pic mai deschis la noi experiențe, de cumva de a ieși din acea zonă de confort. Nu este neapărat asta, nu putem vorbi neapărat de imprudență, dar cred că mai degrabă să vorbim un pic de flexibilitate. Acest 6 de cupe aduce oameni din trecut, relații care pot reveni, nostalgie a trecutului și poate indica pentru unii dintre voi, nu știu, reîntâlniri sau colaborări cu persoane foarte bine cunoscute sau proiecte, idei din trecut pe care le puneți din nou pe tapet, pe care le reluați. Partea practică, aș spune, vine cu, și resursele în același timp, vine cu acest 3 de monede. De ce? Pentru că ne vorbește de colaborare, de muncă în echipă, de proiect construit împreună cu alte persoane, de, cum să spun eu, din punctul meu de vedere, pe plan mai ales profesional, este o carte foarte bună. Și mai ales dacă vorbim de un proiect important pentru voi, un plan important pentru voi. De ce? Pentru că indică acele legături, colaborări profesionale, dar în același timp și posibilitatea de a învăța, de a vă dezvolta și mai mult. 6 de monede de la finalul acestor cărți arată de fapt echilibru, arată sprijin, arată ajutor oferit sau primit din partea altora, arată o egalitate de forțe sau chiar o recompensă corectă pentru voi. Este o energie karmică, așa cum o spun de fiecare dată acest 6 de monede, pentru că induce acel echilibru între a primi și a dărui. Dacă ar fi să vorbim de cifra 6, care se repetă după cum bine vedem, aș spune că sunteți, 6 este o cifră guvernată de Venus, este o cifră cu energie masculină și eu aș spune că apare ideea asta de a acționa, dar cu cineva la comun. 6 ne vorbește de iubirea de familie, de iubirea de locul de care aparții, de încercarea, poate pentru unii dintre voi, în a uni ceea ce vă spune mintea, rațiunea cu ceea ce vă spune sufletul. De asemenea, 6 ne vorbește foarte mult de a face lucrurile diplomat, de a fi echilibrați și de a fi poate solidari cu anumite acțiuni, cu anumite situații și de asemenea de acea necesitate de a distruge, așa cum bine am văzut și cu energia bufonului, de a distruge ceva nefolositor pentru a putea construi ceva nou, curat. Și în felul ăsta obține acel echilibru, acea vindecare. De asemenea, 6 pe parte financiară îmi arată un echilibru. Acum, haideți să le luăm pe bucăți și să începem cu partea profesională. 6 de cupe. Partea profesională îmi spune că, din punct de vedere
al muncii, există foarte multă creativitate, unii dintre voi chiar puteți găsi, dat fiind că avem și treiul de monede, deci folosind resursele, relațiile pe care le aveți, puteți să găsiți chiar un job ajutați de cineva din trecutul foarte îndepărtat, cineva pe care voi îl cunoașteți foarte bine sau o cunoașteți foarte bine. Îmi cer scuze. Buf! Baia strănută. Uf! Bun, deci să fiți ajutați de cineva din trecutul foarte îndepărtat, poate să găsiți un job dacă sunteți în căutarea unui job. Dacă nu, putem vorbi de pur și simplu de foarte, foarte multă creativitate, care nu o să vă lipsească. Resursele legate de treiul de monede îmi spune că tocmai datorită acestei creativități puteți avea idei noi, proiecte noi, dar de asemenea ajutați de alte persoane. Se pare că la locul de muncă vă veți arăta adevărata voastră valoare și nici nu se putea altfel, aș face eu o mică paranteză, și chiar dacă poate în acest moment, acest actualul job nu va duce neapărat un câștig fenomenal, trebuie să vă spun că pe măsură ce va trece timpul, poate apărea, așa cum bine am văzut, șansa unui nou loc de muncă. Foarte satisfăcător pentru voi, dar de asemenea prin intermediul unor cunoscuți. Șasele de monede, ca și concluzie pentru această săptămână pe plan profesional, îmi vorbește de îmbunătățiri, de faptul că lucrurile se stabilizează și chiar pot să cunoască o mică creștere, și asta tocmai datorită unui ajutor primit. Și chiar dacă poate în această săptămână nu apare acel job, da, pe care voi îl așteptați, să știți că este un semn bun acest 6 de monede. De ce? Va exista nu știu, ori o informație, ori o situație care îți va da de înțeles că totuși există speranță să-l găsești sau există speranță să-l obții, chiar dacă nu va fi în această săptămână. Dacă vorbim de bănuți, pot apărea situații din trecut legate, nu știu, de moșteniri, legate de, poate voi aveți nevoie de o anumită sumă de bani, vreți să faceți un împrumut, ideal ar fi totuși ori să obțineți respectivii bănuți prin vânzarea, nu știu, de obiecte de valoare antice, de exemplu, sau care au o anumită valoare, și să vă ajutați cu bănuții obținuți de acolo, sau să încercați mai întâi prin un împrumut, poate prin prietenii vechi, familiari, și abia pe urmă, adică partea asta cu băncile și cu alte societăți financiare, să o lăsați ca și ultimă resursă. Pentru că eu văd cu acest 3 de monede că există șanse ca voi să obțineți acei bănuți de care aveți nevoie. E posibil chiar să primiți și o sumă de bani în urma unei munci pe care voi ați depus-o sau în urma unei acțiuni pe care voi ați întreprins-o cu ceva timp în urmă. 6 de monede, ce să vă spun, că deja vorbește de echilibru, da? Există șansa, cum am mai spus, încă o dată, 6 de monede întărește faptul că puteți primi niște bănuți în urma muncii pe care voi ați făcut-o și nu neapărat a norocului. Niște bănuți care chiar aș putea să zic că vă poate scoate dintr-o situație destul de nedorită și în felul ăsta să vă echilibreze financiar. Dacă vorbim de, cum să spun eu, de partea asta sentimentală, cei care sunteți într-o relație, sunteți un pic mai nostalgici în această săptămână, cumva trecutul așa vă dă târcoale sau, nu știu, ceva din trecutul sentimental revine cumva în viața voastră și poate sunteți un pic mai vulnerabil, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Treiul de monede, desigur, vine cu proiecte, cu viziuni comune în pereche și cu acea idee că
în momentul în care relația, ambii parteneri merg într-o singură direcție și se lucrează în echipă, atunci voi ca și relație vă cunoașteți cu adevărat valoarea și vă apreciați unul pe celălalt. Cumva tind să cred că melancolia asta a trecutului sau vine mai degrabă legată de o situație din trecut pe care voi o puteți gestiona foarte bine împreună. De ce? Pentru că aveți același scop. Aveți aceeași gândire și cumva vă întâlniți pe același drum. Șasele de monede, desigur, anunță o perioadă destul de bună, unde există înțelegere, unde există armonie, unde există echilibru și, cred eu, cel mai important, egalitate. Fiecare dăruiește și primește în egală măsură. Dacă vorbim de cei care sunteți singuri, ei, voi, dragilor, puteți avea surprize în această săptămână. De ce? Pentru că poate reveni vreo fostă și revine așa în viața voastră și vă cam pune un pic pe gânduri. Și e bine că vă pune pe gânduri, pentru că lucrul ăsta chiar puteți avea parte în paralel, la locul de muncă, să există o persoană care chiar să vă intereseze. Și cumva apare un conflict între persoana din trecut și persoana care este de interes pentru voi. Lucrul ăsta e posibil să vă pună un pic în dubiu și să vă pună să aveți acea întrebare în mintea voastră, pentru că avem trecutul pe de-o parte și avem prezentul. Și vedem energia bufonului, care spune: ce faci? Te riști? Vrei să ieși din zona ta de confort? Te întorci la ceva din trecut? Acum, eu v-am explicat, bufonul, practic, îți spune să te îndeamnă oarecum să profiți de fiecare șansă care ți se oferă, tocmai pentru a putea crește. Dar pentru a face aceste lucruri, cumva trebuie să ieșiți din rutina voastră zilnică, din acea zonă cu care voi vă simțiți confortabili. Și cum am mai spus, există și posibilitatea ca unii dintre voi să vă puneți următoarea întrebare: domne, ia să vedem, fosta, de ce au ajuns să poarte această titulatură? Care a fost cauza? Și probabil că asta vă va ajuta tare mult să vedeți dacă vă întoarceți la trecut sau continuați cu ceva nou. Vă riscați, pentru că este ceva care poate să funcționeze sau nu, pentru că este încă în faza de început. Acum, șasele de monede, pe parte sentimentală pentru cei singurei, îmi spune totuși că șansele ca voi să cunoașteți mult mai bine această persoană și să vă dați seama că este o persoană generoasă, este o persoană amabilă, o persoană chiar caritativă, aș spune, de asemenea are legătură cu oameni pe care voi îi cunoașteți. Poate să aibă legătură chiar cu unde vă desfășurați voi activitatea zilnică, sau poate să aibă legătură cu persoane comune, cunoștințe comune. Rămâne la latitudinea voastră dacă vreți să ieșiți din această zonă de confort, din obișnuință, din rutina zilnică sau nu. Să fiți așa un pic mai rebeli. Haideți să vedem care este numărul angelic pentru voi, dragii mei, din Capricorn, în această nouă săptămână de martie. Și avem 2, 5, 7, 10 și 23. Îmi vorbește de unitate și cooperare sau colaborare. Îmbrățișează unitatea și cooperarea cu ceilalți, împreună poți obține lucruri extraordinare. Este de fapt cam același, exemplifică foarte bine aceeași energie a lui 3 de monede, care ne vorbește de lucrurile făcute la comun, de ajutorul pe care îl poți primi, de 6 de monede care ne spune că poți fi
în locul celui care primește sau în locul celui care dăruiește. Și se pare că esențial pentru voi în această săptămână este exact dorința asta de a coopera, de a comunica, de a vă deschide către noi orizonturi, de a fi mult mai deschiși chiar și către neprevăzut, chiar dacă nu se încadrează foarte bine pe energia voastră ca și Capricorni. De asemenea, aș spune că cifrele 2 și 3 care se repetă, 2 este un număr feminin, 3 este un număr masculin. Pe de altă parte avem empatie, compasiune, emotivitate, sensibilitate. Posibil să vă întâlniți în această săptămână cu situații în care să vă fie destul de dificil să spuneți nu, să refuzați ceva sau să vă fie destul de dificil să vă impuneți anumite limite. Și asta pentru că doriți să-i ajutați pe ceilalți. Apare necesitatea pentru mulți dintre voi de a trăi alături de celălalt, de a avea pe cineva în viața voastră, de a nu fi singuri. Dar, pe de altă parte, avem și numărul 3, care este guvernat de către Jupiter. Este o energie masculină care vine, cum să spun eu, cu expansiune, cu dorința de a fi spontan. Și, de asemenea, numărul 3 ne vorbește de acele situații care implică mai multe persoane. Și implică de asemenea și nevoia de ajutor, nevoia de orientare, dar cu precădere nevoia de a merge către noi orizonturi și a te desprinde de ceva din trecut. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de martie. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, dragii mei, sunteți cu siguranță suflete frumoase, așa că zburați înalt, visați înalt, gândiți înalt și, desigur, lăsați credința, iubirea și pacea să vă însoțească la fiecare pas.